Bună seara, drag Biserica Betesda, dragi tineri, iată-ne în luna aprilie și parcă vremea trece așa de repede. Sper și mă rog că vremea aceasta în care noi trăim și situația în care ne găsim, care este mai dificilă și neobișnuită, sper că sunteți bine și sănătoși. Împreună cu ceilalți frați din conducerea bisericii, în continuare ne vom ruga și ne rugăm pentru voi. Este dor de voi, vă iubim și abia așteptăm să ne revedem în casa de rugăciune ca să ne putem închina împreună. Până atunci, mă rog și cer Domnului ca El să vă sprijinească, să vă binecuvinteze cu protecția Lui, cu harul Lui și nădăjduiesc că aceste videoclipuri care au fost postate pe Facebook, YouTube, site-ul bisericii au fost și vor continua să fie o sursă de binecuvântare și de inspirație pentru dumneavoastră și familiile voastre. Aș dori să împărtășesc câteva gânduri din nou din Cuvântul lui Dumnezeu din Apocalipsa 3, de la versetul 20 până la versetul 22. Și Cuvântul Domnului spune astfel: Iată, eu stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul meu și deschide ușa, voi intra la el, voi cina cu el și el cu mine. Celui ce va birui, îi voi da să șadă cu mine pe scaunul meu de domnie, după cum și eu am biruit și am șezut cu tatăl meu pe scaunul lui de domnie. Cine are urechi să asculte ce zice bisericilor, Duhul. Amin. Probabil că deja v-ați întrebat oare de ce a fost citit pasajul acesta din Apocalipsa 3, mai ales că suntem în săptămâna patimilor și nu este de obicei un pasaj care este citit în această săptămână. Însă, cred că Duhul lui Dumnezeu mi-a dus la atenție câteva gânduri, primul rând pentru viața mea și apoi pentru Biserica Betesda, care vor fi de folos și care sunt importante în situația în care ne găsim noi și familiile noastre. Și în primul rând aș vrea să sublinez faptul că aici Cuvântul lui Dumnezeu spune că Iisus stă la ușă și bate. Și pasajul acesta este unul destul de cunoscut în Biserica Betesda și în comunitatea creștină. Este un pasaj care uneori este folosit de anumiți predicatori, de evangeliști mai ales, să transmită ideea că Isus, de exemplu, stă la ușa inimii mele și inimii tale și bate pentru că El vrea să intre pentru prima dată și să devină în inimile noastre și în viețile noastre mântuitor și domn. Astfel, toți am auzit predici și mesaje care au spus, Iisus bate la inima ta, deschide ușa inimii și lasă-L să devină mântuitor și domn în viața ta. Deși aceste mesaje sunt importante, aș vrea să remarcăm faptul că scrisoarea aceasta, care a fost trimisă bisericii din Laodicea, este o scrisoare chiar pentru biserică, pentru creștini. Și Domnul Iisus Hristos, când spune aici că El stă la ușă și bate, El de fapt bate la ușa unei biserici. El bate la ușa unui individ, de exemplu, care deja l-a experimentat, deja l-a cunoscut sau deja îl cunoaște și El de fapt vrea să își renoiască și vrea ca individul creștin sau biserica să renoiască părtășia cu el. Probabil o părtășie care era pierdută cândva din cauza că această biserică, așa cum vedem în pasajul acesta, a devenit căldicea. Și Iisus, când se adresează acestei biserici, le spune... Știu faptele tale, că nu ești nici rece, nici în clocot. O, dacă ai fi rece sau în clocot. Ești căldicel, nici rece, nici în clocot.
și pentru că ești căldicel, am să te vărs din gura mea. Deci îl vedem pe Domnul Iisus spunând câteva cuvinte, poate care sunt mai grele de auzit, cuvinte mai dificile de auzit, de acceptat de unii. De asemenea, el spune, pentru că zici, sunt bogat, m-am îmbogățit și nu duc lipsă de nimic și nu știi că ești ticălos, nenorocit, sărac, orb și gol. Deci, Domnul Iisus cumva dă un diagnostic acestei biserici. Spune bisericii că biserica din Laodiceea nu este într-o stare plăcută Domnului. Biserica aceasta, așa cum mulți dintre dumneavoastră deja știți, era o biserică care trăia într-o zonă, într-un loc care era prosper din punct de vedere material, din punct de vedere financiar. Laodicea era o cetate care era renumită pentru textilele și materialele ei. Era cunoscută și renumită pentru alifiile și medicamentele de ochi care erau populare și erau căutate în vremea aceea. De asemenea, era o cetate prosperă din punct de vedere material în mai multe domenii. Și probabil că această biserică, trăind acolo, a început și mulți membri din această biserică au început să se atașeze de lucrurile acestei cetăți, de acestei lumi, mai mult decât de Domnul Iisus Hristos. Și oarecum și-au pierdut pasiunea și dorința de a sta în părtășie cu El, cu Isus. Astfel au devenit căldicei și au pierdut acel foc, acea pasiune. Și aici îl vedem pe Domnul Isus chemându-i înapoi la sine, la El, zicând, iată, eu stau la ușă și bat. În alte cuvinte, Domnul Isus dorea să reînnoiască părtășia, intimitatea cu ei și dorea ca și ei să facă acest lucru. Și acum mă gândesc la acei ucenici ai Domnului Isus care erau pe drumul spre Emaus. Dacă citim în Luca capitolul 24, găsim doi ucenici care, așa cum deja știți, după ce Domnul Isus a pătimit și a înviat, ei se aflau pe un drum, se aflau într-un loc și se duceau la un sat numit Emaus, care era la o depărtare, spune cuvântul, de 60 de stadii de Ierusalim. Deci ei erau pe drum călătorind. Cuvântul Domnului ne dă de înțeles că ei erau poate descurajați, cu ochii aplecați în jos, pentru că Domnul Iisus fusese răstignit. Și probabil că ei aveau anumite speranțe, anumite așteptări de la el și acum, pentru că ei credeau că era mort, și-au pierdut speranța, nu mai știau ce o să fie în viitor. Și în timp ce ei umblau, cuvântul lui Dumnezeu spune că Isus s-a apropiat de ei și le-a zis, ce vorbe sunt acestea pe care le schimbați între voi pe drum? Și cuvântul Domnului spune că acest om, Cleopa, i-a zis, tu ești singurul străin aici în Ierusalim, de nu știi ce s-a întâmplat în el zilele acestea? Și mă gândesc că dacă cineva în vremea noastră ar fi pentru prima dată auzit sau ar fi aflat despre acest virus COVID-19 sau cum auzim în engleză, the coronavirus, probabil că răspunsul nostru ar fi, ești singurul om care n-ai auzit de ce s-a întâmplat în vremea aceasta? Și deși ei spun aceste lucruri și deși Isus știa ce se petrecuse, dorința lui, vedem în acest pasaj, este ca să treacă dincolo de situația aceasta și să intre la ei în casă, să intre la ei, să intre dincolo de ușa casei lor și să stea la masă cu ei, să aibă părtășie cu ei. Și îl vedem pe Domnul Iisus mai târziu în pasaj, la masă cu ei,
Și în timp ce el, de fapt, umblă cu ei pe drum, le vorbește despre Hristos, le vorbește despre Cuvântul lui Dumnezeu sau din Cuvântul lui Dumnezeu. Și vedem că atunci când ei stăteau la masă, el a început să frângă pâinea. Și el, când era cu ei la masă, a luat o pâine, spune cuvântul lui Dumnezeu, și după ce a rostit binecuvântarea, a frânt-o și le-a dat-o. Atunci li s-au deschis ochii și l-au cunoscut, dar el s-a făcut nevăzut dinaintea lor. Și au zis unul către altul, nu ne ardea inima în noi când ne vorbea pe drum și ne deschidea scripturile? Și citind acest pasaj, vedem și înțelegem că, de fapt, dorința lui Isus era să stea la părtășie, la masă cu ei, ca mai apoi ochii lor să fie deschiși și să-L vadă pe Isus. Și cred că aceasta este dorința Domnului Isus și pentru biserica de astăzi, și pentru noi, așa cum spune Apocalipsa 3, iată, eu stau la ușă și bat. El dorește să intre la noi, să cineze cu noi și să îl vedem pe el, să îl cunoaștem într-un mod mai intim, mai real pe el în viețile noastre, mai ales în situația și în perioada aceasta în care noi ne găsim. Pentru că călătoria care ne stă în față, deși nu știm ce va aduce ziua de mâine, știm că dacă el este cu noi și dacă îi simțim prezența, dacă El este aproape de noi și noi suntem aproape de El, vom putea birui și vom putea merge înainte. Poate că sunt unii care vizionează acest videoclip și au o relație intimă și personală, adâncă, profundă cu Domnul Isus. Însă poate sunt unii care privesc și vizionează acest videoclip și poate de mult n-au mai avut acea comuniune, acea părtășie cu Domnul Isus din diferite probleme sau păcate, chiar piedici care au venit între ei și Domnul Isus Hristos. Astăzi cred din toată inima că Isus vrea ca părtășia ta cu El, relația ta cu El să fie mai adâncă, să fie reînnoită. Astfel, ușa să fie deschisă, bariera să fie dată la o parte și părtășia să devină o realitate profundă din nou cu Isus. Și atunci întrebarea este cum putem noi să avem această părtășie? Poate ne aflăm într-o stare de panică, de frică, de îngrijorare și parcă suntem debusolați uneori, nu mai avem direcție. Ce putem face noi să trăim aceste realități? Și în primul rând, cuvântul lui Dumnezeu spune că Isus stă și bate la ușă. Și primul lucru care ne spune Ioan este, dacă aude cineva glasul meu, dacă aude cineva glasul lui Isus. Din punct de vedere practic, ce înseamnă acest lucru, să auzim glasul lui? Cineva a spus odată că Isus bate la ușă prin circumstanțele vieții, însă ne vorbește nouă direct prin cuvântul lui. Cred că este important în vremea aceasta să discernem ce se întâmplă în lume și să realizăm că, în primul rând, Dumnezeu vrea să realizăm că este vremea cercetării, este o vreme în care noi trebuie să înțelegem că El bate la ușă prin ceea ce se întâmplă în lume, pentru că vrea să ne vorbească. Deci, haideți să auzim glasul Domnului în vremea aceasta, să avem discernere, să înțelegem că El vrea să intre într-o relație mai profundă cu noi, mai adâncă. În al doilea rând, cuvântul lui Dumnezeu ne spune că nu doar că trebuie să auzim acest glas, ci să deschidem ușa. Din punct de vedere practic, cred că aceasta înseamnă că uneori trebuie să ne mărturisim păcatele, uneori trebuie să ne pocăim. Poate există un obstacol, o ușă care trebuie să fie deschisă, să fie dată la o parte, ca noi să putem
cina împreună cu Isus, să putem avea comuniune cu Isus. Poate este un păcat al îngrijorării, poate este un păcat al necredinței, poate este altceva care trebuie să fie dat la o parte. Eu știu promisiunea Domnului Isus Hristos din cuvântul lui Dumnezeu. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept să ne curățească și să ne ierte. În al treilea rând, Isus spune, voi cina cu El și El cu mine. Deci, cel mai minunat lucru este că atunci când noi realizăm, discernem vremea aceasta și deschidem ușa Domnului pentru o relație mai profundă, El ne hrănește din punct de vedere spiritual. El ne dă puterea, resursele și tot ce avem nevoie să călătorim în lumea aceasta într-o stare de biruință și de creștere spirituală. Astfel aș vrea să pun ultima întrebare și apoi ne vom ruga. Ești tu gata? Sunt eu gata să deschidem ușa inimii noastre pentru o părtășie mai profundă cu Domnul Iisus Hristos? Dacă ai răspuns da, Domnul să te binecuvinteze. Aș vrea și sper ca toți care vizionați și vizionăm acest videoclip să avem această dorință, această pasiune mai adâncă să cinăm cu Domnul Iisus Hristos și să fim în părtășie cu El. Aș dori să mă rog, să ne rugăm și apoi, după ce vom termina această rugăciune, vă încurajez să continuați în familiile dumneavoastră cu rugăciune și cu părtășie și să căutăm cu toții să ne aprofundăm în Cuvântul lui Dumnezeu și în prezența Lui. Amin. Tată, vin înaintea ta și vin prin Domnul Iisus Hristos, prin jertfa Lui de la Calvar și îți mulțumesc că în vremea aceasta tu încă bați la ușa inimii noastre, la ușa bisericilor noastre, pentru că tu vrei o părtășie mai adâncă, mai profundă, mai reală cu noi. Și în această seară vin înaintea ta și mi-aduc aminte de cuvântul tău din Psalmul 23, care spune că tu ne pregătești o masă chiar în fața dușmanilor noștri. Astfel te rog, Doamne, ajută-ne să privim la tine în vremea aceasta și să învățăm cum să cinăm cu tine, chiar în circumstanța aceasta dificilă și grea, Doamne, chiar în timpul acesta de criză, de frică, Doamne. Ajută-ne să privim la tine și să deschidem ușa, să deschidem ușa pentru o părtășie mai adâncă, Doamne. Știm că ceea ce tu ne dai este bun. Doamne, ceea ce tu ne dai este întotdeauna spre binele nostru. De aceea, te rog, dă-ne curaj, dă-ne credință, dă-ne putere în vremea aceasta, Doamne, să ne apropiem mai mult de tine, Doamne, și să avem o părtășie mai adâncă cu tine și să experimentăm astfel prezența ta și pacea ta și puterea Duhului Tău cel Sfânt în inimile noastre. Te rog toate acestea, Tată, în numele scump și drag al Domnului nostru, Isus Hristos. Ajută-ne, Doamne, să luăm acest pas de credință și să ne apropiem de Tine. Aleluia. Amin. Domnul să vă binecuvinteze.